Da. N-am primit răspuns. Și nu a deschis-o mai tare. Nu înțelegi. Ăla cu duva și nu a deschis portiera mai tare. Știți când a trecut, eu deschis portiera să intri în mașină, știi? Nu, dați seama. Adică el vrea să... Salut, sunt Gina! Sunt Carlos James. Ia, mâncare bună, să meargă? Parțial. Mă, mersi cu plăcere, vezi? Motiv la aparatul. Dar el nu-i divină cu nimic. Dacă ai cere să oprească acolo, el oprește, înțelegi? Clientul nostru, stăpânul nostru. Ei, doamnă, șoară. Profi? Hai de să-l uzi pe alta. Bună asta. Știu că la Casa Manelor a fost Alexandra? La paparazzi. Te două manele scutau? Manele, da. Casa paparazzi asta. Paparazzi? E de acolo. Ha? De acolo. La Teatrul Bacovia. Da, mă. Cine nu știe, nu cunoaște.